M-am născut în Arad, într-o familie unde credința în Dumnezeu, citirea Bibliei și rugăciunea zilnică și muzica au fost o prioritate, au fost regulile noastre de bază ale părinților care le-au implementat în mine și în frații mei, în noi copiii. Uitându-mă acum în urmă, după atâția ani, îmi dau seama că aceste lucruri au avut un impact nemaipomenit în toată viața mea, asupra întregii mele activități, asupra carierei mele, asupra a ceea ce am dăruit altora și în special elevilor mei. Am urmat cursurile școlii de muzică din Arad și apoi conservatorul de muzică de la Iași. La Iași am avut privilegiul, harul, pot să spun, să am profesoară pe Sofia Cosma, marea noastră pianistă, marele om, pedagog, o învingătoare în fața vieții și a pianului. Pentru că a avut o viață specială, deci am avut o profesoară și principalul meu mentor. Pe parcursul carierei mele, aș putea spune că am învățat foarte mult de la copii. Fiecare lecție era unică, mai bună sau poate nu așa reușită, dar era o lecție pentru viitoarea oră de pian, în modul cum să îi înțeleg mai mult. Și asta contează foarte mult, să înțelegi sufletul copilului. M-a ajutat mult și propriul meu copil, al patrulea băiat cu sindrom Down, care relaționează cu cei din jur mai mult afectiv, emoțional. Neputând să exprime ce este în sufletul lui, trebuia să-l înțeleg. Și asta m-a ajutat mult să înțeleg și pe elevii mei. Deci fiecare om din viață, fiecare împrejurare, este o învățătură, este o lecție de viață care te ajută să poți ajuta pe alții.